Bun venit, dragi prieteni, în lumea fascinantă a mitologiei grecești! Astăzi, vă invităm să explorăm povestea uluitoare a unui titan puternic și controversat, Cronos, fiul cel mai mic al lui Uranus și Gaia. În mitologia greacă, Cronos a jucat un rol crucial în succesiunea puterii divine și în crearea vechiului ordin al lumii. Haideți să descoperim împreună povestea sa captivantă și moștenirea pe care a lăsat-o în urmă. În mitologia greacă, Cronos este un titan și fiul cel mai mic al lui Uranus și Gaia. El l-a detronat pe Uranus și a devenit primul rege al lumii, conducând asupra fraților săi și asupra colegilor titani. Cronos s-a căsătorit cu sora sa Rhea și în cele din urmă a fost înlăturat de fiul său Zeus. Potrivit lui Hesiod, Cronos a fost cel mai mic copil al lui Uranus, zeitatea primordială a cerului, iar Gaia, zeitatea primordială a pământului. Uranus și Gaia au avut 6 titani bărbați și 6 titani femei. Și apoi s-a întins cu raiul și a născut pe Oceanus și Coios, care se învârteau adânc, apoi Creius, Iapetos, Hyperion, Dăia, Rhea, Dămis, Mnemosine, Lovelaitetis și Phaebe încoronată de aur. Ultimul, după aceștia, cei mai groznici dintre fii, s-a născut Cronos, care era vigurosul dușman al tatălui său. Deși Uranus și Gaia au avut mulți copii, Uranus a devenit gelos pe ei și i-a ascuns sub pământ, așa că nu au văzut niciodată lumina zilei. Gaia ura cum erau tratați copiii ei și a conceput un plan pentru a-i salva. Ea a inventat oțelul gri și a făcut o seceră ascuțită. Ea le-a spus copiilor planul ei, dar ei se temeau să ia atitudine împotriva tatălui lor puternic. Cronos a fost singurul care s-a oferit voluntar să-și ajute mama, deoarece era invidios pe puterea tatălui său. Atunci Cronos strâmb, devenind îndrăzneț, i-a răspuns iubitei sale mame cu aceste cuvinte: "Mamă, mă angajez să fac fapta, nu-mi pasă de nespusul meu tata, căci el s-a gândit mai întâi la fapte rușinoase." Gaia i-a spus lui Cronos să se ascundă în dormitorul ei, deoarece Uranus o va vizita în noaptea aceea. Cronos s-a ascuns, ținând secera și gata să ducă la îndeplinire planul mamei sale. În timp ce un Uranus poftitor a încercat să facă dragoste cu Gaia, Cronos a lovit, tăind organele genitale ale tatălui său. Sângele a aterizat pe Gaia, care a născut Erinis. Cronos a aruncat organele genitale în ocean în spatele lui, unde au ajuns în cele din urmă spre Cipru. Spuma din organele genitale ar avea ca rezultat nașterea zeiței Afrodita. Cronos și-a închis tatăl adânc în Tartarus împreună cu Ciclop și Hecatonchirs în peșteri. Cu tatăl său în afara drumului, Cronos a devenit primul rege al lumii. El a luat cerul de la Uranus și pământul de la Gaia și și-a amenințat pe frații săi, Oceanus și Tetis, să-i acorde controlul asupra mării. Nu avea încredere în nimeni și conducea singur. Domnia lui Cronos a fost privită ca epoca de aur, o perioadă în care nu existau boli, foame sau greutăți. Oamenii, cunoscuți sub numele de rasa de aur, erau fericiți, iar odată ce au murit, au devenit spirite și au putut veghea asupra celor dragi. Unii eroi au ales să nu moară, ci au fost transportați în insulele fericitului la sfârșitul lumii, pe care le conducea și Cronos. Cronos s-a căsătorit cu sora sa Rhea și au avut 6 copii: Hestia, Demeter, Hera, Hades, Poseidon și Zeus, tatăl zeilor și al oamenilor. Cu toate acestea, Cronos era un tată tulburat și paranoic, deoarece părinții lui l-au avertizat că proprii săi copii se vor întoarce împotriva lui, așa cum Cronos se întorsese împotriva tatălui său. Cu acest avertisment prezent în minte, Cronos a înghițit fiecare copil de îndată ce Rhea a născut. O Rhea tulburată și însărcinată a apelat la părinții ei pentru ajutor, nu dorind ca un alt copil de-al ei să fie înghițit de Cronos. Uranus și Gaia i-au sfătuit pe Rhea să călătorească pe insula Creta și să-i nască acolo cel mai mic copil, Zeus. În Creta, Rhea s-a întâlnit cu capra Amaletehașea și cu Meliae, nimfele Frasinului purtător de mană. De asemenea, a găsit o piatră specială pe care Gaia o instruise să o găsească.
Cronos a călătorit în mod regulat de la un capăt la altul al Greciei, vizitându-și frații titani și asigurându-se că nu complotează împotriva lui. Când s-a întors acasă, Rhea s-a prefăcut că dă naștere și i-a înmânat lui Cronos bebelușul. În realitate, copilul era piatra specială pe care o înfășase în pături. Cronos a înghițit această piatră fără ezitare, nici măcar nu bănuia că soția lui îl va păcăli. În cele din urmă, Rhea a călătorit înapoi în Creta pentru a-l da naștere pe Zeus și a jurat că Zeus îl va distruge într-o zi pe Cronos, continuând tradiția violenței fiului tată. Rhea l-a lăsat pe Zeus în Creta, unde Amaletehașea și Meriae l-au hrănit. Rhea l-a vizitat în mod regulat și l-a învățat cum să se răzbune. În unele tradiții, o nimfă pe nume Adamandea l-a suspendat pe Zeus de o frânghie atârnată de un copac pentru a-l ascunde de Cronos. Zeus a crescut pentru a fi puternic și magnific. Rhea și-a înrolat prietena Metis, fiica lui Oceanus și Tetis, pentru a-l ajuta să-l pregătească pe Zeus pentru rolul său de a-l răsturna pe Cronos. Metis a făcut un amestec de sulfat de cupru, suc de mac și sirop de mană, pe care l-a dat lui Zeus. Zeus i-a dus acest amestec lui Cronos și, de îndată ce a început să-l bea, și-a vomitat copiii unul câte unul. Mai întâi a venit piatra, apoi Poseidon, Hades, Hera, Demeter și Hestia. Cronos a leșinat după ce și-a aruncat copiii, iar Zeus a încercat să-l decapiteze pe Cronos cu secera, dar nu a avut puterea să o mânuiască. Frații lui Zeus i-au mulțumit că i-a eliberat și i-au jurat credință. Împreună aveau să-l răstoarne pe Cronos și să înceapă o nouă eră, epoca zeilor olimpici. Cronos nu a lăsat pur și simplu copiii săi să-l răstoarne fără luptă și așa a început Titanomachia, o bătălie de 10 ani între titani și zei olimpici. Titanii au luptat de pe muntele Otris, în timp ce zeii au luptat de pe muntele Olimp. La început, Cronos și titanii i-au depășit numeric pe zeii olimpici mai slabi. Metis i-a spus lui Zeus să coboare în Tartar și să elibereze pe Ciclop și pe Hecatonchiri, astfel încât să lupte de partea zeilor. Ciclopii au creat armele celebre ale zeilor, trăsnetul pentru Zeus, tridentul pentru Poseidon și o cască de întuneric pentru Hades. Aceste arme, împreună cu Hecatonchirle cu 100 de mâini, au schimbat curând valul bătăliei. Titanii copleșiți l-au angajat pe Atlas ca lider, iar el i-a adunat într-o rezistență îndelungată. Zeus, Hades și Poseidon au venit cu un plan care ar fi sigur să îi învingă pe titani odată pentru totdeauna. Hades i-a furat armele lui Cronos, în timp ce Poseidon l-a amenințat cu tridentul său, iar Zeus și-a aruncat fulgerele în el în timp ce Cronos era distras. Hecatonchirii au plouat cu pietre peste restul titanilor. Acest atac a asigurat în cele din urmă victoria zeilor olimpici. Titanii au fost trimiși în Tartar, în timp ce lui Atlas i s-a dat pedeapsa mai aspră de a ridica cerurile pe umerii lui pentru veșnicie. Cronos și Filira pe muntele Pelion. Cronos a avut o aventură cu Oceanit Filira, fiica lui Oceanus și Tetis. Într-o zi, în timp ce Cronos stătea întins cu Filira, a fost întrerupt de Rhea și, în panică, s-a transformat într-un armăsar și a fugit. Filira a rămas însărcinată și a născut centaurul Cheiron. Dezgustată de gândul că va trebui să alăpteze și să crească o creatură pe jumătate cal, jumătate om, ea s-a rugat să se transforme în altceva, iar Zeus, înțelegând situația ei, a transformat-o într-un tei. Stoicii l-au asociat pe Cronos cu timpul. Rolul său în povestea creației zeilor a fost interpretat ca însemnând că toate lucrurile au fost născute de timp. Copiii lui Cronos reprezintă veacurile, iar Cronos de vorândui însemna că timpul consumă veacurile. Deși nu există nicio legătură etimologică între Cronos și timp, stoicii credeau că definiția unui cuvânt este și sensul unui mit. Prin urmare, asemănarea cuvintelor a evocat o imagine a lui Cronos care a fost strâns integrată cu imaginea tatălui Timp ca Grim Reaper, un bărbat în vârstă care purta o seceră, la fel cum Cronos a folosit secera pentru a-și răsturna tatăl, Uranus. Cronos a fost blestemat să călătorească prin lume și să măsoare eternitatea singur. Prin urmare, el a fost cunoscut sub numele de Old Father Time.
A început să îmbătrânească, amintindu-le tuturor de trecerea necruțătoare a timpului care avea să-i conducă în cele din urmă pe toți muritorii la sfârșitul zilelor lor. În alte tradiții, Cronos a fost trimis în Tartar cu restul fraților săi. Alte mituri afirmă că i s-a permis să-și trăiască restul zilelor pe insulele fericitului. Închinare și moștenire dealul lui Cronos era situat deasupra sanctuarului lui Zeus din Olimpia. Era sacru pentru Cronos, care a primit ofrande acolo. Un templu dedicat lui Cronos a fost situat pe insula Gadir, actuala Cadiz, Spania, fondată de fenicieni. Un alt templu din Atena, construit de Peisistratos, a fost dedicat lui Cronos și Rhea. Se credea că un festival numit Cronia a fost, de asemenea, ținut în onoarea lui Cronos. Din păcate, nu se știu multe despre Cronia. Cu toate acestea, unele surse afirmă că era similară cu Saturnaliile romane. A fost un festival agricol care a avut loc la Atena, Samos și Colofon la sfârșitul anului, când sclavii au fost eliberați temporar. Alte surse afirmă că Cronia a fost un festival întunecat cu sacrificii umane aduse lui Cronos. Acest festival mai întunecat trebuia să fie inspirat de legătura lui Cronos cu zeul fenician El. Mitul lui Cronos ne aduce aminte de lupta veșnică dintre generații și de ciclurile nesfârșite ale existenței umane. În profunzimile acestei povești mitologice, putem găsi înțelesuri și semnificații care ne fac să reflectăm asupra trecutului, prezentului și viitorului nostru. Vă mulțumim că ați explorat această incursiune în povestea lui Cronos, care a captivat mințile și imaginația oamenilor de-a lungul timpului. Ați deschis porțile unui univers mitologic fascinant și suntem încântați să împărtășim astfel de povești cu voi. Încheiem această călătorie, dar lumea miturilor și legendelor continuă să ne inspire și să ne dezvăluie înțelepciunea și frumusețea lor în fiecare colț al poveștilor nespuse.